Radio Vocea Speranței. Bine v-am găsit, dragi ascultători, la emisiunea Educație pentru Viață. Astăzi discutăm cu doamna Natalia Rotaru Sârbu despre o altă etapă de dezvoltare a copilului și anume despre vârsta de 3-5 ani. Pentru doritorii de a urmări emisiunile anterioare cu doamna Natalia Rotaru Sârbu, vă amintesc că le puteți găsi pe pagina noastră de Facebook Educație pentru Viață la Radio Vocea Speranței Moldova. Bine ați revenit, doamna Natalia Rotaru Sârbu! Bună ziua și bine v-am găsit! La ultima întâlnire discutasem despre criza de 3 ani. Vreți să ne amintiți cât timp durează această criză? Nu există. Criza este o etapă de trecere Așa? de la stabilitate la creștere. Deci orice criză este un moment de creștere. Și atunci când noi vedem criza ca ceva care ne blamează, practic nu reușim să obținem o creștere în dezvoltarea copilului. Dar în momentul în care copilul face noi progrese, în momentul în care copilul vrea să treacă la noi comportamente, atunci se manifestă criza. Ea durează atâta timp cât părinții se adaptează la aceste comportamente. Așa. Adică după 3 ani încă mai persistă. Da. Deci unii copii o încep chiar la 2 jumătate, nu există așa fix 3 ani, Da. în jurul vârstei de 3 ani și sunt copii adulți care și la 70 de ani sunt în criză Fac de 3 criză ani. de 3 ani, da. Da. Deci criza de 3 ani, mă amintesc un pic, este manifestarea opoziționismului, negativismului, nedorința de a se spune și este descrierea euului personal. Adică se subminează autoritatea celorlalte persoane și se pune pe prim plan propria persoană. Eu, al meu, totul mie, Așa. numai eu și tot în jurul meu. Și cumva se pune baza stimei de sine, da? Da, Asta ne se spuneați. începe a se descrie, a se forma abilități pentru stima de sine, care la 7 ani se fortifică mai Așa. în cadru, da? Se Așa. pune semânța stimei Ce de se întâmplă sine. mai departe, de la 3 ani pornim? Care sunt nevoile copilului? Adică cum Da, se dezvoltă? imediat vă spun, dar vreau să termin cu ideea că și adulții au criză de 3 ani. Deci în momentul în care pe parcursul vieții rămânem la aspectul ăsta al egoismului și negativismului continuu, sau cum spun românii, gică contra, atunci noi încă suntem în criză de 3 ani, adică este după Freud fixația la careva probleme de vârstă și tot la fixația vârstei sunt persoanele pedantiste care le plac totul să fie ideal și totul după regulile lor. Așa. Acum, ce se întâmplă la vârsta de 3-5 ani? În genere, literatura de specialitate pornește că copilul preșcolar este de la 3 până la 7 ani. Mie Da. îmi place să împart această vârstă în două, 3, 5, 5, 7, Două etape, da. din considerentul că de la 3 la 5 ani noi trecem ușor de la negativism, opoziționism, nedorință de a cunoaște reguli, nedorință de a accepta regulile altuia, ci a accepta propriile reguli, spre a colabora, spre a negocia, spre a învăța cum să mă expun în cuvinte ceea ce stă în interiorul meu. Și de aceea le-am împărțit, pentru că de la 5 la 7 ani copiii un pic altfel reacționează. manifestă, da. Eu spun că e vârsta de aur, e vârsta în care copilul e gata să preia multe lucruri. Și iată, aici, în perioada de 3-5 ani, părintele, rolul lui este important prin faptul ca să introducă regulile consecvente și consistente. Adică, consecvent înseamnă permanent și nu atunci când mi este bine, închid ochii și spun, ai las, că asta mi-e jale de copilul meu, iar mâine când sunt supărat, sunt de 3 ori mai furios pe faptul că n-a pus paharul așa cum îmi place mie sau știu eu, n-a strâns jucăriile exact după principiul meu. Iar consistent este că și el, și mama, și tata, și bunica, și toate persoanele din jurul copilului, inclusiv și educatorul de la grădiniță, trebuie să aibă reguli similare. Bine, dar ți-ar putea ca acasă, de exemplu, copilul să joace cu bețele, la grădiniță nu se joacă, adică el trebuie să știe că mai sunt și norme diferite în dependență de context. Da, păi nu facem o, știți cum, o omorâre de om în sens că punem reguli foarte stricte. Regulile trebuie să fie, spuneam, cred că la una din emisiuni și o să mă repet pentru că este foarte important ca părinții să cunoască, noi avem 3 categorii de reguli. Regulile care sunt impuse și nu se discută. Ele țin de securitatea copilului. Deci dacă noi nu vrem ca copilul să cadă de peste geam, atunci noi nici într-un caz, nici sub o formă, nu permitem copilului să se urce pe pervaz. Dacă noi nu vrem ca copilul să cadă
tumba în cap, atunci noi nu-i permitem copilului să se urce pe tumbă sau cu fundul pe masă. Da? Astea sunt reguli stricte care sunt legate de etică și care sunt legate de consecvența siguranței copilului. Al doilea tip de reguli sunt regulile negociabile, adică regulile care pot un pic să le accept eu, un pic să le accept el. De exemplu, mâncăm 2 bomboane pe zi, dar nu mâncăm 3. Dar în unele zile, de exemplu, un concediu sau la zile de naștere, mâncăm 4. Sunt negociabile, dar sunt clar exprimate unde se negociază. Sau nu mâncăm, nu bem apă dulce, dar dacă ți-o propus, bei un pahar la nuntă sau la cumătrie sau în vacanță, în concedii, cu siguranță că după ce venim cu pancreatite, dar nu e asta. Da. Și regulile sunt impuse de copil. Deci regulile impuse de copil trebuie să fie 15-20% din toate regulile. Adică regula în care copilul spune... Deci regulile impuse de copil nu trebuie să fie legate de regimul zilei. Ele nu trebuie să fie legate de momentul în care își impune el dorința de a dirija cu mediul casei sau cu regulile casei. Ci regulile impuse de copil sunt regulile în care copilul propune ceva, iar părintele nu se opune categoric. Adică vreau să-mi cumpăr o jucărie și de obicei părinții care nu sunt permanenți copiii cumpără permanent la fiecare ieșire în oraș sau fiecare venire de la grădiniță câte o jucărie. Și în momentul în care copilul își dorește o mașină mai mare, părintele pot spune, uite, eu sunt de acord să-ți cumpăr mașină mai mare, dar nu în fiecare zi. Hai să ne înțelegem, strângem 5 lei de fiecare mașinuță mică care o cumperi zilnic, o punem în box sau cu bani, când ajungem la cei 100 de lei mașina mare care ți-o dorești, atunci o obții, da? În momentul dat, regula este impusă de copil, negociată de părinte și menținută pentru consecvență. Adică una din principalele oportunități ale părinților la această vârstă este ca părintele să poată contempla din toate aceste 3 categorii de reguli. Dacă nu le învață, dacă își impune doar regulile lui și nici de cum regulile copilului sau din contră, doar regulile copilului și nici de cum regulile personale, atunci se pierde din autoritate, se pierde din relații și se intensifică criza de 3 ani. Da, foarte bine ați menționat aceste 3 categorii și asta în care copil poate să-și impună propria regulă, îi dezvolt cumva stima de sine, cu și eu pot, am și eu un cuvânt. Da. Plus, îl ajută foarte mult atunci când părintele nu este, când este un alt mediu nou pentru el, când este mediul grădiniței, când sunt semenii, pentru că mulți părinți spun, păi dacă noi încercăm să învățăm niște jocuri, eu îl las să câștige. Corect, îl las să câștige pentru stima de sine, pentru că pentru mine importă lucrul ăsta. Da, este important copilul să câștige, dar dacă îl învățăm doar să câștige, ce face atunci când pierde? Da. Ce face atunci când celălalt coleg câștigă? De ce trebuie copilul nostru să sufere prin faptul că nu a învățat să piardă, prin faptul că nu a învățat că, de fapt, jocul în sine este plăcerea, nu câștigul la final. Pentru că în momentul în care noi lăsăm și accentuăm doar pe plăcerea rezultatului, noi uităm de relație. Iar criza de 3 ani și trecere de la 3 la 5 ani este învățarea copilului să relaționeze. Adică copilul învață să relaționeze cu adultul într-un fel, iar cu semenii un pic alt fel. Corect. La grădiniță, iată etapa când vine la grădiniță. Da, și atunci, apropo, vis-a-vis de grădiniță, este foarte important să nu ducem copilul la grădiniță când este în criză. Pentru că sau, din contră, dacă criza se durează mult în timp, este important să-l ducem la grădiniță. Adică asta e o monedă cu 2 feți. Pe de o parte, când intră în criză, dacă îl ducem la grădiniță, manifestările de adaptare o să fie mult mai grele, iar pe de altă parte, dacă criza durează mai mult de jumătate de ani și noi nu ne isprăvim cu dânsa, grădinița o să fie mediul care o să ne ajute. Pentru că copilul nu o să mai primească că regulile se introduc după dorința, bunăvoința și impunerea părintelui, ci o să primească că toți copiii trebuie să reziste niște reguli. Există o altă autoritatea a 2 adulți, cel puțin educatorul și bona, sau 2 educatori și bona, și atunci copilul mai negociază cu alte urechi, aude aceeași regulă. Pentru că educatorul devine o autoritate pentru el la perioada. Da, eu cred că ar fi bine să discutăm la o altă emisiune chiar despre adaptarea copilului la grădiniță, dar acum să luăm așa foarte concret. Când îmi dau seama că copilul meu deja trebuie să meargă? Că unii părinți zic că la 2 ani copilul meu era gata și a mers. Și la 2 ani ușor se adaptează. Alții la 4, părintele zice la 4 ani s-a adaptat.
Deci, copiii la 2 ani, 2 și 2 luni manifestă interes pentru socializare. Așa. Și atunci ei foarte ușor sunt interesați de ce au alții în mâna lor. Da. Și în momentul în care, de exemplu, tu ai o jucărie mai bună, e ca la mine în mână, e la fel de bună. E aceeași jucărie uneori, dar ce e în mâna altuia este mai important decât în mâna mea, atunci copiii încep a face schimbul. Cu o mână dau și cu o mână iau. Și atât când apare comportamentul de schimb al jucăriilor, practic atunci se reușește copilul să învețe colaborarea. Neîntrând în criză de 3 ani, el ușor se adaptează cu ceilalți, pentru că criza se manifestă în mediul concret, consecvent și stabilit. Atunci când sunt 10 copii, nu ai cum să schimbi regula după fiecare. Sunt reguli general utile, sunt reguli și comportamente în care tu trebuie să te adaptezi. De aceea copiii care pleacă la 2 ani sau care pleacă la 4 ani sunt copii care mai ușor se adaptează. Au trecut de criză cumva. Da. Asta Au trecut de criză și au trecut de nevoie personală de a se impune grupului. Deci asta este important. Nu putem să spunem că la 2, la 3 sau la 4, dar atunci când observăm că copilul nu mai vrea și nu mai insistă să fie tot pe a lui. Iar dacă copilul vrea lucrul ăsta și este foarte demonstrativ acest comportament, este important să încercăm să-l învățăm spre colaborare. Să-l învățăm că toți copiii au aceleași drepturi ca și tine. Că în momentul în care tu îți dorești ceva și își dorești și colegul tău, voi puteți să faceți din asta o activitate comună. Pentru că mulți părinți care au 2 copii spun că, băi, eu îi dispart fiecare în camera lui. Și este foarte rău. Pe de o parte, este un time-out care bine îi ajută, dar, pe de altă parte, uneori copiii special se confruntă pentru ca să fie separați. Așa. Și atunci, în momentul în care cearta a fost de la un obiect, este important ca părintele să reorienteze ambii copii să se joace împreună cu acest obiect creativ cel puțin 5 minute. Să știți că dacă facem metoda paradoxului, adică în loc să-i separăm, îi unim pentru a face ceva cu acel obiect, copiii învață să facă coaliții contra noastră și să înțeleagă că nu este interesul lor să se certe ca părinții să se despartă sau să atragă părintele, ci este interesul lor să se joace, pentru că jucându-se împreună vor găsi limbă comună, iar părintele o să mai da obiecte pe care ei să se joace. Adică să înțeleg că o nevoie primordială a copilului la această etapă este socializarea și noi ca părinți ne implicăm foarte mult ca ei să învețe să relaționeze. Care sunt alte nevoi care apar la vârsta 3-5 ani? Vis-a-vis de socializare vreau să spun că ea nu se învață într-o zi, 2, 3. Da, ea este siguranță. un proces îndelungat și atunci noi trebuie cel puțin zilnic să avem 15 minute timp în care lăsăm casa, gospodărie, toate menajul casei și să putem să ne unim împreună cu copilul nostru în joacă. Deci, iată, regulile impuse de copii sunt regulile care se impun în joacă. Când noi ne jucăm acele 15 minute zilnic, nu este o moarte de om 15 minute. Este foarte puțin. Dar putem să-i spunem copilul, uite, am 5 minute timp de calitate pentru tine. Și când intenționăm să spunem timp de calitate, avem în vedere că suntem aici și doar aici și nu răspundem la telefoane, nu ne implicăm la televizor sau în alte parte. Iată, în momentul acelor 5 minute timp de calitate, noi observăm care sunt cele mai dese reguli pe care și le impune copilul și atunci putem modera comportamentul lui spre ceea ce ne dorim. Adică dacă observăm că copilul înhață toate jucăriile spre dânsul și spune nu, să al mele, atunci noi putem să moderăm, ok, acum hai să fac și eu ceea ce faci tu să vezi. Se numește comportamentul oglindă. Adică noi dezvoltăm neuronii oglindă în parafrazarea, în reflectarea, în reorientarea comportamentului, cu scopul ca copilul să vadă aceasta dintr-o parte. Cum fac concret Exact situația asta? Iau eu toate jucăriile și... Îl copii sau iau, nu numai decât să iau jucăriile de la el, pentru că atunci se primește un conflict. Pot să iau alte tipuri de jucării care încă n-a reușit să le atragă spre el. Salimele. Da, de exemplu, el ia toate mașinile, eu iau toate cuburile. Așa. Și când el vrea să construiască o parcare pentru mașini, spun, nu, cuburile sunt mele, trebuie să mergi după regula mea. Așa. Și atunci, în jocul ăsta concurențial, dar dirijat de un părinte, copilul învață să spună, uneori, în primul rând, prin comportament, pentru că ei încă nu au vocabularul suficient de mult dezvoltat ca să exprim, tata, nu vreau să-mi iei jucăriile, hai să ne împărțim. Dar aici este rolul nostru ca noi să introducem aceste expuneri. Spun eu în terapie, ca părinților să le fie mult mai clar, noi băgăm cuvinte în gura copilului, adică noi încercăm să utilizăm expresii pe care copilul le ia copy-paste în așa fel încât să poată să le transpună și să, data viitoare, spune, tata, nu e bine să iei
toate cuburile, dăm și mie. Și atunci facem schimb. Îți dau 3 cuburi, îmi dai 3 mașini. Tu construiești garajul, eu vin cu mașinile în garaj. Tu construiești garajul din stânga, eu construiesc garajul din dreapta. Sau tu construiești pereți, eu construiesc acoperișul, că de obicei acoperișul e mai greu de construit. Și în felul ăsta, copilul jucându-se cu adultul în fiecare zi câte 15 minute, adultul recunoaște, să înțelege despre abilitățile copilului. Iar ce este foarte important, că odată plecat la grădiniță, copilul copie comportamentele altor copii. Și iată, în jocul ăsta, noi putem să redirecționăm comportamentele preluate care nu sunt ale copilului. Lucrând cu copiii cu tulburări de comportament sau chiar din spectru autism, am observat că odată duși în mediul grădiniței, și mulți părinți nu acceptă mediul grădiniței, nu din considerentul că copilul nu ar trebui sau greu s-ar fi adaptat, ci din considerentul că copilul vine cu comportamente noi și îi spune, decât să mă chinui cu aceste noi comportamente, mai bine lasă-l cu și așa le are stereotipiile lui. Dar corect ar fi invers. Văzând apariția comportamentului inițial incorect, de exemplu, sunt copii timizi și la un moment dat încep a arunca jucăriile și a se strica sau a face diferite mișcări neconsecvente. Și atunci noi știm că aceasta nu este comportamentul copilului nostru. Dar educatorul ne-a făcut astăzi observație că eu, ca părinte, să iau măsuri că copilul meu a aruncat jucăriile. Și ceea ce este important, când a apărut prima nemulțumirea educatorului, eu ca părinte să observ, este acest comportament manifestat des în comportamentul copilului meu sau este apărut pentru prima dată? Dacă este apărut pentru prima dată, trebuie să ne întrebăm pe copil în primul rând. Hai să ne jucăm de grădinița. Când ne punem să ne jucăm de grădiniță, punem copiii pe care ține minte copilul nostru. Și atunci încercăm să zicem, hai tu o să fii Dumitraș, Gheorgheță, Vasilița, eu o să fiu Alinuța, Măriuța și mai nu știu cine acolo. Și hai să vedem ce face Măriuța când este supărată, cum se comportă. În felul ăsta introducem aspectul psihoemoțional și tot cadrul de emoții. Pentru că noi ca părinți încercăm să blamăm emoțiile negative. Dar nu este corect. Emoțiile negative sunt la fel ca emoțiile pozitive. Adică tristețea și bucuria sunt pe un pilon, pe un bețișor. Numai că unul este la un capăt și unul este la alt capăt. Iar în momentul de la bucurie până la tristețe, noi avem 5-7 emoții terțiale care ne permit să le exprimăm. Și dacă noi spunem că nu e bine să fii trist, dar este bine doar să fii furios, noi dezvoltăm la copil capacitatea demonstrativă de a amăgi mediul extern cu scopul ca să arate tuturor că este bine, dar când este greu, refuzăm. Iată, de exemplu, cu furia, că cea mai des e problemă cu furia. Da. Ce faci copil? Ce îi permite? Pentru că, într-adevăr, nu putem permite să lovească pe altcineva, să numească pe cineva urât, dar ce îi permitem? Că furia trebuie descărcată cumva. Furia este emoția care în unele literaturi de specialitate se vorbește că este emoție secundară, în altele se spune că este primară. Deci e foarte greu să faci diferența când e secundară și când e primară. Emoția primară este emoția care apare inițial. De exemplu, copilul nemulțumit de faptul că unul și același copil vine permanent și îl lovește, da. El trăiește o furie. Și atunci explozia care la apropierea copilului ăsta vis-a-vis de copilul nostru începe a demonstra comportamente furioase. Deci asta este emoție inițială primară. În momentul în care eu sunt trist, supărat și mama vine și mă gâdile sau mă nebunește sau mă nervează sau mă face să zâmbesc, aceasta este emoție secundară, pentru că copilul deja reacționează la faptul că tu nu i-ai permis să stea în tristețea lui, ai încercat să-i adaugi la tristețe bucurii și ai făcut o confuzie. Și atunci furia este secundară. De ce este important să vedem care este baza emoțională? Pentru că în dependență de aceasta învățăm cum să corectăm. Dacă este furia la momentul exprimării inițiale, atunci se primește că copilului îi trebuie să-i oferim timp. Adică time-out-ul sau retragerea este o modalitate pentru copil ca să se readapteze la mediul social, da? Sau explicație, dar după ce s-a liniștit. Deci ce îi permitem copilului în furie? În primul rând îi permitem să exteriorizeze. Cum? Prin faptul că țipe, el țipă, strigă, nemulțumit face, spune multe cuvinte. Dacă se trântește pe jos, fiind în criza de 3 ani, noi încercăm să fim lângă copil, dar nu peste copil. Când spun lângă copil, copilul stă jos, își manifestă comportament în întreaga lui evoluție, iar noi să fim alături ca să nu, dacă suntem în magazin, să nu dea jos de pe rafturi, dacă suntem într-un mediu ostil, să nu fie cineva care se apropie și
își bruschează copilul sau din contră îl netezește. În momentul în care această furie este acasă și copilul aruncă, este primul important eveniment să stopăm, să spunem, nu îți permit să arunci. E dreptul tău să fii furios, dar nu îți permit să distrugi jucăriile. Jucăriile distruse, ele nu se înlocuiesc. Ele rămân să fie distruse, ele rămân să fie păstrate, ele se pun pe policioară separată și se demonstrează că, uite, este dreptul tău să te joci cu ele așa cum le-ai distrus. Pentru că dacă repede se înlocuiesc în altele, copilul nu învață să piardă. Iar în momentul în care copilul spune, uite, vezi jucăria asta, i-am rupt mâna când am fost furios, și atunci noi de aici putem să facem o teorie întreagă pentru comportamente diferite. Să lovească pierna, de exemplu. Putem permite, este o da? modalitate să facă box, să lovească pierna, dar nu în procesul când este furios. Deci noi lucrurile date le învățăm post-furie, după ce copilul se liniștește. Dar în momentul de amalgam de oportunități, noi pur și simplu trebuie să lăsăm pe copil să se manifeste, să-i spunem că e dreptul lui să se manifeste, nu este dreptul lui să ne atace pe noi sau alte persoane, nu este dreptul lui să strice obiecte sau jucăriile lui, în momentul în care le-a stricat să-și asume consecințele că nu o să le aibă. Despre atac verbal, ce puteți spune? Ca fizic, cu siguranță, dar dacă zici, mamă, că tu ești așa, că tu ești vinovată, tot în furie, ai putea... Da. Ei, nu că ai putea, este obligatoriu. Chiar obligatoriu, obligatoriu. Da. Dacă copilul a ajuns în furie să spună că ești o proastă, nu te iubesc, nu ești mama mea și mai nu știu cum, atunci noi am ajuns spre vârsta de 5-7 ani. La alte emisiune discutăm despre asta. Este verbalizarea emoțiilor furiei, da? Deci pentru vârsta de 3-5 ani este ca copilul să poată exprima comportamental aceste emoții, iar noi, părințile, să le inducem denumirea emoțiilor. Pentru că chiar și în terapie cu adulții, când vorbim despre emoții, adulții nu știu a-și pune emoția și a o prezenta facial. Iar copiii, la vârsta dată, este important să poată juca mimica facială a diferitor emoții. Adică este foarte important pentru vârsta asta să începem deja să introducem dezvoltarea emoțională, să numim emoțiile și să gestionăm corect. Și să le prezentăm emoțional pe față. Pentru că un părinte care are aceeași emoții de tristețe sau mimează bucuria și la tristețe, duce confuzie comportamentală la copil și copilul nu înțelege exprimarea emoțională, este confuz și atunci mai des intră în furie sau în mecanisme de acestea de isterie. Da, abia aștept să trecem la următoarea etapă de vârstă, că e foarte interesantă, 5-7 ani. Vă mulțumesc, doamna Natalia Rotaru Sârbu, pentru acest dialog și pentru aceste recomandări valoroase. Cu drag, important să fie aplicabil în practică. Da, cu siguranță vor fi. Dragi ascultători, vă mulțumesc că ne sunteți alături. Vă reamintesc, dacă aveți întrebări, sugestii, ne puteți scrie pe pagina noastră de Facebook Educație pentru Viață la Radio Vocea Speranței Moldova sau la adresa electronică contact@rvs.md. Fiți fericiți!